La o parte. Dai! Dă-mă volum, dracu! Nu știe, mă. A, ia uite, mă. Ha! Cel mai tare dansator aici l-avem. N-am ce fluieră fetirarea. Hici pe ăla, știi de-am durat? Traduție, mă, tot la fel, mai rog asta să dansat. Dă-o mai sus, să te vadă bine. Așa, de alea din picioare, așa. Lasă-mă că e bine, filmează bine. Valoare, auzi! Câți grasurile la pantaloni. Să fie siguranță, o... Ia zi, stai încă cu bine. Nu, lasă-mă. Nu știe el așa, lasă. Dacă Lina nu știe, plecă acasă. Lasă-l să simtă bine. Adu-mă și o bere să bea băiatul ăsta aici, că e sete. Adu-mă o bere, n-auzi. Lasă că mă, dacă era... Ia auzi, capitane. Capitane, bei bere? Eu și adu băiatul ăla. Așa, tare! I-a venit corajul, i-a venit. Hai zi și băia la pietre și la umorează. Hai, mă, mostre. Hai, râdeți, băi, râdeți, băi. Acolo că te zic că Aude, talentule! Cel mai tare talent. Am auzit că vrei să deja România au talent, așa e? Deja România au talent? Ia auzi. Ade spaiul cu așa. Ia uite, ia salută-i pe ăștia cu Irta. Ți-ai adus de aia. Dă-mă cu că poate el să desfacă. O sparge cu dinții. Da, mă, să fac eu, bă! Asta că știi că te auzi. Aude ce știi, capitane. Încet, încet. Uite aici, Încet. Ia uite, cel mai fericit, e gata. Așa. Na. Ia uite pe fetile alea ce s-au iau după tine. Solo! ia prea multe, uite, ia, așa, uite, talent direct, talentul. A, nu-i place, nu vrea să face. E rece, a? Lasă acolo! Faci duc. Uite cu berii mai să și-am pus berea asta. Dă-te mă jos, n-auzi? Lasă-l băiatul să joace acolo! Așa, ritmat! Nu a fost nimic din viteză asta. Mă duc acasă să-mi pune. Ha! Bate capitanul că mai bea o bere, te bate. Că spun blonă, mai faci figuri de-astea. Nu pune mâine acolo. Nu știu ceva. Cel mai tare e jucător! Așa, bagă. Dau și bere, fără Mă dai și 30 de lei cu bere. nu le aveam acasă. Uite ce bagă în portunia! Trebuie să-mi bag. Pulă să faci! Ia uite-l! Ai grijă! Salut, doctore! E bere de-aia infiltrată. Ce? E de-aia infiltrată. Adică cum? E tot bună, așa. Cu de-aia, cu de-aia. Nu e bună, e din Germania. Acolo să vezi. De-aia cu țărâni, cu de-aia, cu... Nu e infiltrată. Dacă și Nu e mâine limpede. seara așa. Dacă și mâine seara așa. Ia! Am văzut că știe și de-astea, când făcea el Petriciu de-astea, ce știți voi? Dă-mă să ne mici altă să te auzi. O grămadă de bani! Uite-o. Ha! Îți dai și pe net, îți dai ține pe net? Da, nu compun YouTube. Păi fac și dacă e. A, ce până mi-a bun puțin. Și... This is the night. Dă-n cur! Așa! E și de-alea orientale, mă, ce știți voi. Ia uite! Da, măi, și taramane de alea, măi. Așa. Așa! Bă, bunica așa pe spate!
Să-l chemi la gașa ziua. Băi, nu, cred că... Dai cu bere păr cu asta. Tu că căză bună. Hai, mă, mergem. Păi pleci cu muzica acum. Unde mașină trec? Uite-mă acolo cu mașina, câte mașini. Dă-i mă asta după tine. Nu, mă, lasă. Hai, cătă! Hai că mai stau Și- să fac ăsta programul Și... O zice... Bine. Să vezi ce vă drămii când plecați. Uite că n-am să le dau. Ce ai făcut, mă? Are 7 Bă! mașini acolo. Hai! Râde ăla când e pișat. Oh, uite fix în bani, pula. Uite, ploi. N-are nimic, el se distrează! La maxim. La maxim! Băi, Costelei! Vezi că vine la să te bată, bă. Ia, fă-o pe astea, auzi! Și... Te bate ăla, bă, vine să te bată, vine să te bată ăla. Dai cu... Îl cășun dacă e ceva. Auzi, uite ce e aici. Băi, nu Lasă-mă că ne băgăm noi. Ia. Salut! Mâncăm pe avaloarea ta, ești nebun. Hai, bă, mea, acasă.